fără somn din nou acum, ca multe nopți ca aceasta. Și m-am întrebat oare cum să-ți spun și ție despre asta. Așa că am vorbit un pic cu Luna, i-am spus și ei despre tine. Mi-a zis ce zici întotdeauna, că speră ca acum să fie bine. I-am spus că te-am întâlnit recent și că îmi place cum vorbești. I-am zis despre cât ești de atent și că ești magic când zâmbești. Apoi le-am spus stelelor despre tine și despre fiecare stare. Mi-au spus că ele luminează bine, dar tot tu luminezi mai tare. Și Maria mai zis de tine, m-a întrebat dacă cumva ești grijuliu. I-am spus că-mi promis că voi fi bine și atunci când cred că n-o să fiu.